Aston Martin tocmai a anunțat că singurul SUV pe care de fabrică va primi și mai multă putere și alte elemente estetice și mecanice care îl vor face și mai rapid. Iar cu aceste cifre, noul DBX 707 ar trebui să fie cel mai rapid SUV din clasa de lux. Ei bine, cei de la Aston Martin folosesc în această mașină motorul de 4 litri V8 cu două turbine, motor luat de pe modelele Mercedes AMG, care în DBX-ul standard produce 550 de cai putere și 700 Nm cuplu. Însă, pentru noul DBX 707, turbinele au fost schimbate și au acum mai multe elice, deci în teorie turbolargul ar trebui să fie mai redus. Vechiul DBX avea două evacuări, una pe fiecare parte. Ei bine, această mașină a primit și ea o evacuare complet nouă, cu 4 ieșiri și maparea motorului a fost și ea schimbată, iar toate acestea combinate produc o putere de 707 cai și 900 Nm cuplu, iar mașina are viteza maximă declarată de 310 km/h, cifre absolut nebune. Gândiți-vă că Lamborghini Urus produce 650 de cai putere și 850 Nm cuplu, tot dintr-un V8 de 4 litri cu două turbine. Da, ai ghicit, noul DBX va fi foarte rapid. Mai exact, Aston Martin declară că această mașină va face 0-100 în 3,3 secunde. Pe partea de design exterior, mașina a primit o grilă și mai mare decât vechiul DBX. Bineînțeles, această mașină are nevoie de și mai multă răcire, iar partea de jos a bării față a fost și ea redesenată din nou, pentru ca mașina să aibă o răcire și mai bună. În spate, mașina a primit un difuzor și mai pronunțat, care ar trebui să aibă și rol aerodinamic. Mai primește și un spoiler pus peste spoilerul deja existent pe mașină, care ar trebui și el să aibă rol aerodinamic. Trecem pe partea laterală, acolo unde noul DBX primește niște jante pe 23 de inch. Înainte maximul era doar de 22 de inch. Ei bine, asta se datorează și faptului că noul DBX vine cu discuri ceramice standard, în condițiile în care pe vechiul DBX puteai opta doar pentru discuri normale. Pragurile au fost și ele redesenate și vei putea opta să fie din fibră de carbon. Merită să vorbim și de cutia de viteze. E o automată, bineînțeles, 9 trepte, însă în loc de o cutie cu convertizor, ca pe DBX-ul precedent, mașina are acum un sistem de wet plate clutch. Ideea este că schimbarea treptelor ar trebui să fie mult mai rapidă și cu noul sistem de ambreiaj mașina va avea și launch control. Pentru ca mașina să fie și mai sportivă la condus, sistemul de tracțiune integrală a fost și el modificat, iar acum mașina poate trimite 100% din puterea motorului pe puntea spate, iar pe lângă asta mașina capătă și un diferențial electric cu alunecare limitată pentru a putea pune toți cei 900 Nm cuplu pe asfalt. Pe partea de interior, cea mai mare schimbare sunt niște scaune sport noi pentru a avea o poziție și mai bună la volan. De menționat este și faptul că sistemul de infotainment este cel de la Mercedes de acum 2 generații. Aston Martin cred că ar fi timpul pentru un upgrade și aici, până la urmă te bucuri de partea de interior mai mult decât de cea din exterior. În final, Aston Martin a prezentat și o culoare nouă pentru acest SUV. Avem acest albastru numit Plasma Blue, iar prețul acestei mașini nu a fost încă anunțat, însă bănuiesc că va începe de pe la 200.000 de euro. Atât pentru episodul de astăzi, nu uita să lași un like dacă ți-a plăcut și un subscribe pentru a crește acest canal.